Împotriva cui faceți alianță, se întreabă și locuitorii țării care sunt nevoiți să urmărească jocul cinic al politicienilor, gata să-și facă PR pe nevoile oamenilor aflați la limită. Ei spun că acum nu este momentul pentru că toți trec printr-o situație foarte complicată. Ei se mai întreabă care ar fi diferența dintre creditele luate cu duiumul de actuala opoziție atunci când era la guvernare și din care nu s-a ales nimic și împrumutul solicitat acum de autorități pentru susținerea plăților sociale, dar și a medicilor din prima linie. Потому что воровать не смогут, если положено в коммерческие банки. Я так думаю. Они хотят, чтобы все было в их руках, а это у них не очень-то получается. Потому что, ну, я не знаю. Ой, просто завидуют, мне кажется, России. И больше ничего. А почему моя Санду и вот эта вся остальная компания за европейские кредиты и американские? Вы мне ответите на вопрос. Ну, так хорошо, что помогли все-таки, как-никак. Пошли навстречу, Путин пошел навстречу. Значит, хорошо все. Значит, ну и так выживем потихоньку. Канду в свою сторону тянут, Майю в другую сторону. Ну, они еще не любят эту власть. Pentru cetățeni, pentru oameni, pentru lei, pentru pensii. Eu cred că numai de atâta. Că când ei erau doar, tot luau credite, tot sfârșeau. Tot am un curcă la alții, nu le dă voie să lucrez. Să arăte că aici au lucrat, nu s-au făcut față. Probabil că nu prea-și bat capul de salarii și de proiecte și de viața noastră.